Ei, ce ni la voi, bă? Ni la voi! Ei! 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 Câte oi? Sunt 200? Sunt 300. Ce bănași cu 300 de oi! Și dacă e joi, e timpul pentru un nou episod din Via Carpatica, magistrala frumoșilor noștri munți. Vă mulțumesc pentru share, like și subscribe. Vizionare plăcută! E frumos să fii trezit de sunetul cocoșului, de cântatului de dimineață. Viața la mănăstire e ca viața la țară. Suntem gata cu rucsacul. Hai pe vârful Viscolului. Acolo sunt văcuțele, găinuțele. Aici am dormit eu. Am băut și un ceai de dimineață cu turtă dulce și am energie la drum. Am primit și niște zacuscă cu penică la pachet și e soare, mă bucur. Mănăstirea Făgețel. Aici am înoptat eu. M-am reîntors în pasul Ghimeș, căci mănăstirea a fost o mică abatere de, nu știu, 2-3 km. Sunt serpentine, e șosea, dar există o potecuță care taie drumul și de aici voi urca ce am văzut ieri spre niște releuri, voi urma soarele, bunul meu prieten, sper să țină cât mai mult și mă voi îndrepta spre vârful Viscolului, e și un refugiu acolo, să vedem. Rămân acolo, continui, vedem și cum e vremea. Ieri era un tip aici care vindea chiurtășcola și a zis că o să vină aici dimineața la 8, e aproape 9 și cineva nu s-a trezit de dimineață, că ar fi mers doar. E județul Harghita, ce drept e confluența între județele Harghita și Bacău și e chiar zona Ceangăilor. Ceangăii sunt o grupare etnografică a maghiarilor, în general din Moldova, foarte mulți în județul Bacău și zona asta de Ghimeș. Și am impresia chiar ciobanul de ieri, care m-a adăpostit pentru câteva minute, care avea văcuțe și câini, era Ceangău. Să mai aștept un pic, ar merge un chiurtășcola, dacă nu acum la pachet, că e bun tare. Am stat, am așteptat, n-a venit omul cu chiurtoș, și de aseară mă gândeam la el, mai avea doar unul rece ieri. Hai, mai găsesc eu o oportunitate. Gata, am luat-o la pas. Uite, mă întâlnesc și cu oițele și cu cuțul. Stai cu minte, cuțul. Ni la voi, ni la voi. Hai, duceți-vă voi. Vă vine să credeți sau nu, dar apa e înghețată. Am văzut, au fost sub 0 noapte. Bună dimineața, poftă mare! Cred că se și vede Viscolul. Sper să nu vină Viscolul. Eu să urc pe aici și urmez creasta și s-ar putea ca vârful acela cu antena să fie chiar Viscolul. Sau cel de dinainte, că e mai înalt. Mă întâlnesc cu turma, dar și cu câinii. Sper să fie ciobanul ok, că dau nas în nas cu ei. Hai, baciule, ardelean, moldovean sau muntean. Ce, bă, cuțică, bă? Mă las să trec? 1, 2, 3, 4 cățeluși. 1, 2, 3, dau din coadă. Ni la oi, ni la oi! Ni la oi! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ni la oi! Ni la oi!
Ni la oi! Ei, ce ni la oi, bă? Ni la oi! Ei! Ce? Hai, ce faci? Ce? Ni la oi! Ei! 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 Acum am dormit la mănăstire, azi noapte, și acolo e un refugiu. Refugii pe unde a venit frigul. Era așa, frig a fost. Da. Nu este atâta, dar era fost. Câte oi? Sunt 200? Sunt 300. Ce bănași cu 300 de oi! Ia! Frumos. Bine. O zi bună! La revedere! Ba, e un vânt care intensifică frigul. Vai. Hai că pe partea asta versantului nu bate vântul. Niște ziduri de apărare sunt aici. Vor fi din vremea războiului. Ce e asta, frate? Asfalt? Se ajunge cu mașina aici. Ia uitați. Lunca de jos. Bandă galbenă. Continuăm pe aici. Bine, că vântul bate din stânga, așa că-s ferită. Momentan. Și din nou ne-am întâlnit cu marcajul M, cu Via Maria, pe o mică bucățică. Deja văd refugiu în vârful din față. Ăsta e vârful Viscolu. Înseamnă că la cu antena să fie oare vârful lui Andrei. Acolo. Hai la refugiu întâi. Pe lângă M și banda roșie mai e și un triunghi albastru și parcajele par destul de noi. Să vedem dacă vor urma și după vârful Viscolu. Căci pe hărțile mele nu prea apar marcaje. Cel puțin până pe la vârful lui Andrei. Vom vedea. Ei, și am ajuns la refugiu de pe vârful Viscolu. Zona asta pare cât de cât ferită de vânt, că sunt brăduleții ăștia aici. Și am măsuță. Hai să ne gândim dacă rămânem sau nu. Construit ca toate din județul Harghita, exact la fel, curățel, cu hartă, ușa se închide. Mă tot gândesc. N-am făcut prea mult și de-abia e miezul zilei. Aș mai putea să merg, dar vântul ăsta am cam de gândit, pentru că nu vor mai fi refugii până în Nemira. O să mai fie niște sate în apropiere și parcă, dar n-am siguranță și parcă n-aș sta la acord pe un vânt așa puternic. Și refugiul pare drăguț. Am tot uitat și pe hartă. Noi suntem aici Viscolu și apoi se tot toia, se învârte. M-am uitat, e mai frig ca în Laponia, unde am fost eu voluntar în nordul Finlandei și e cam la fel cu Iacuția, în Iacutsk, care e cel mai frig, cel mai rece oraș din lume. Rămâne aici. S-a făcut. Am primit de la mănăstire și niște zacuscă, așa că nu știu, îl desfac întâi.
Că tot e ora prânzului. Și după masă să mă mai plimb un pic, că dacă stai... Vii. Chiar m-am uitat, am și calculat, sunt vreo 30 de kilometri urmând traseul de creastă până în... Deci după pasul Uz, Cinod, de localitate, unde vezi poate aș rămâne pe acolo. Și după aia încă tot mai bine de vreo 20 de km dacă urmezi, că stă așa creasta până spre Pleșii de sus, Pleșii de jos. Nu. Și undeva așa. Se răsare rău. Așa. S-a pus că 2019 de fasole. Colac. Ce frumos e! Pe fasole, bun! Au trecut niște motocicliști, un tip de aici, care e și ghid, mi-a spus, și cu niște prieteni de lângă Balaton, din Ungaria. Vor reveni în 2 ore. Mi-a zis tipul că are și o cafenea undeva într-un sat. Mă așteaptă într-o zi, 2, dacă am drum, voi vedea zona aia de Pleșii de sus. Dar momentan rămân aici, poate fac o tură până la antenă, să văd cum e drumul. Și ciao, ciao! Văd vreo mai bine de 10 mașini de curse, jeepane, ce-ar fi acolo? Nu știu dacă se vede cu cămăruța, dar... Hai că am făcut o plimbărică să mă încălzesc, să tihnească mâncarea. Asta e un totem unguresc, secuiesc. Sunt chiar pe vârful Viscolu. Uitați-l. Și văd că se și construiește ceva aici. Nu știu, o căbănuță. Iar am primit o alertă pe telefon. Am crezut că e vorba iar de COVID, dar nu, de urși, că s-au semnalizat prezența 4 urși în apropiere de localitatea Racu, mă rog, departe, pe undeva lângă Miercurea Ciuc. Este aici, la Căldurică, la refugiu. Tot ok. Stați liniștit. Mi-am luat toate straturile pe mine, mai puțin geaca, așa că în caz de extrem urgență pun și geaca pe mine. Parcă aș fi, țin minte că am văzut pe storiu cuiva la avion când avea doar un bagajel mic și nu vrea să plătească bagaj de cală și a luat toate hainele. Așa și eu, am toate straturile pe mine, nu de economie, ci de frig, fraților, căci se anunță grade sub 0, dacă nu sunt deja. O să mănânc o conservă de pește și ce poți face? Mă bag la somn. A fost prielnică ziua de azi, chiar dacă am ajuns de vreme, am tot făcut planuri, m-am uitat pe hărți, exact itinerariul pe care îl voi urma, pe unde mă voi opri și zic că e bine, totul depinde în schimb de vreme. Am văzut că va ninge, acum să vedem cât va ninge, cum va ninge, pe unde va ninge, că dacă va ninge doar așa ușor, cum am împărțit prin Țibleș, când ne-am trezit la refugiu Arcer înconjurat de zăpadă, apoi coborând s-a dus, sau în Rodnei, doar acolo pe vârf, pe Buhescu Mare. Continui, dacă o să fie strat și
greu de avansat. Va trebui să zic stop. Dar până una alta profităm de moment, ne bucurăm și mâine tot în Ciuc vom fi și trebuie să ajung în pasul Uz și de acolo o să fac o mică deviere să ajung în pasul Cașim. Motociclistul pe care l-am întâlnit a zis că are acolo o pensiune. Ar fi bună o cameră și o mâncare caldă. Așa că vedem. Noapte bună! Dacă v-a plăcut episodul de azi, vă mulțumesc enorm că împărtășiți cu prietenii. Ciao, ciao!